primăria Azău și Consiliul Local al primăriei Azău. Iată, ne ajungi la ziua Colindului, ediția numărul 2, dragilor, și mă bucur tare mult. Aș vrea să scot telefonul din buzunar și să fac un live cu dumneavoastră pentru a arăta întregii țări ce oameni frumoși sunt aici, la Azău, ce oameni gospodari, ce oameni... Cum nu mai au cuvinte, cuvintele nu-și mai au locul când vă văd pe dumneavoastră aici, cât sunteți de mulți și de frumoși și încă nu v-ați adunat cu toții. Haideți un rând de aplauze pentru domnul primar, pentru această echipă care de fiecare dată pune umărul pentru a face ce e mai bun pentru cetățenii lor. Îi avem aici, alături de noi, pe domnul deputat Floroiu și domnul Vasile Budacă, pe care îl stimez și îl salut. Cu toată dragostea, vorba lungă este sărăcia omului. Câteva cuvinte frumoase ne spune domnul primar pentru adunealui locuitor. Bună ziua și bine ați venit! Cum am promis anul trecut, vrem să ducem obiceiurile și tradițiile mai departe. Anul trecut a fost prima ediție, anul ăsta e a doua ediție. Sperăm la cât mai multe și la cât mai frumoase. Zice domnul Tudor, nu are rost să o lungim. Vă urăm sărbători cu bine, binecuvântate, lângă familii, lângă cei dragi al dumneavoastră. Și programul, o să te spună domnul Tudor, până la ora 6, 7 și mai mult. Vă mulțumim mult și petrecere frumoasă! Îi mânesc microfonul domnului Floroiu pentru a aduce din nou aici, alături de dumneavoastră, voia bună și cele mai importante noutăți. Bună ziua, oameni buni! Mulțumesc pentru invitație domnului primar în Consiliul Local al Comunei Azău. Iată că sunteți la a doua ediție acestui frumos eveniment pe care primăria condusă de Emil Budacă îl organizează. Încet, încet devine o tradiție. Sunteți la concurență de acum cu Dărmăneștiu, Tofteana, Comăneștiu și asta înseamnă foarte mult pentru această comună minunată amplasată în zona Păiei Crotoșului. O comună care oferă numai peisaje frumoase, oferă o tradiție excepțională cu date extraordinare care au ajuns să fie cunoscute pe tot Mapamondul și pentru asta felicitări pentru cum vă conservați tradițiile. Un popor care nu are tradiție și cultură nu are identitate și pentru asta vă felicit pe toți. Felicitările mele vin și din suflet pentru că v-ați spune o noutate. N-am venit de la Bacău ca un politician urcat pe un cal alb și care n-a mai trăit asemenea emoții și tradiții. Mama mea e din Dărmănești și asemenea evenimente le trăiesc emoționant încă de când eram mic. Și toate sărbătorile de iarnă le petreceam aici, la bunicii mei, astănoaie din Dărmănești. De aceea emoția mea e împărtășită față dumneavoastră cu atâta dragoste și cu atâta plăcere și când mă gândesc cât efort puneți, câtă dinamică se pune în organizarea acestor evenimente, în această tradiție minunată care e unică la nivel național și unică la nivel internațional. Și de aceea meritați din suflet toate felicitările noastre și în încheiere aș dori să vă spun doar atât. Oameni buni, urmează un an greu, anevoios și de aceea îndemnul meu este la pace, la liniște, la trăire sufletească, la emoție, la iubire și dragoste. Pentru noi, pentru familiile noastre și pentru semenii noștri. Într-un mulți ani să ne trăiți, sărbători fericite și numai bine vă doresc. Vă mulțumesc frumos! Haideți un rând de aplauze pentru domnul Floroiu și îi mânăm cuvântul și lui domnul Vasile, de ce nu?
Îmi dai cuvântul, dar nu-mi dai microfonul. Mulțumesc în primul rând domnului primar pentru invitație. Mă bucur să vă văd în număr atât de mare astăzi aici. Mă bucur că primăria Astău împreună cu Consiliul Local a luat această decizie de a organiza în cea de-a doua zi de Crăciun acest eveniment important, astfel ducându-se tradiția mai departe. Ne aflăm la finalul unui an și începutul celuilalt, de aceea țin să vă urez și eu un an 2024 plin de bucurie, de sănătate, de liniște și să ne întâlnim an de an în cea de-a doua zi de Crăciun aici, în fața primăriei Comunei Astău și să ne bucurăm pentru că suntem cu toții păstrători al tradițiilor. Vă mulțumesc foarte mult! Noi vă mulțumim foarte mult pentru cuvintele frumoase. Așa pe scurt, aș vrea să dăm drumul la decernarea premiilor a celor mai frumoși miri și mirese care acum 50 de ani au fost așa cum fiecare cuplu își dorește în viață ca să fie. Bună, dragă, și ne iubește așa cum știi tu că e mai bine și spune la întreaga lume că iubesc și vă rog pentru toată lumea să fim fericiți și iubiți de Dumnezeu așa cum ne-a iubit El. Doamne ajută să ne pupăm să ne iubim în veci. Aplauze! Și că să pupăm? O familie totdeauna, vă iubesc și eu după-n sărbători fericite la toată lumea! Să fie o fericire de 23 de ani cum am eu! Și spirează la 70 de ani! Mulțumesc! Sănători și frumoși! Începem cu familia Mustafa, Aurel, din partea Consiliului Local. O mică atenție, nu spunem că e... Rugămintea mea la dumneavoastră, la cât sunteți de mulți și de frumoși, un rând de aplauze furtunoase pentru fiecare cuplu! Familia Bucur-Dumitru! Familia Bucur-Dumitru! Felicitări, felicitări și să vă dea Dumnezeu cât mai multă sănătate. Să ne vedem și la 100. Familia Budacă, Mircea și Lenuța. Ușor. Aplauze, vă rugăm tare mult. Felicitări. Familia Crăciun Nicolae. Felicitări, sănătate și bucurie să vă dea Dumnezeu! Familia Ghenade Toader! Cu doamna din preună și mai mult de voi! Familia Lupascu Gheorghe! Armani! Familia Bran Simion și familia Pădureanu Simion. Familia Potoroacă Constantin. Sunteți foarte scumpi cu aplauzele, dar nu-i problemă. Voi avea eu grijă să vi le iau. Venim cu mare drag și cu o zi după. Vă chemăm, promit că o să vă chemăm. Familia Romilă Ioan. Familia Timuș Simion. Felicitări. Tinerilor căsătoriți.
prinde gen tot aici. Și familia Țuțuianu Aurel. Felicitări și într-o mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! La mulți ani, dragilor! Vă doresc un an plin cu bucurie și să dea bunul Dumnezeu ca să vă păstrați în continuare la fel de frumoși ca și până acum în toți acești 50 de ani. Și îndemnul dumneavoastră pentru toți tinerii căsătoriți este ca în viață și în relația de cuplu trebuie să faci compromisuri. Că dacă nu faci compromisuri, nu ai cum să ajungi la cei 50 de ani de căsătorie. Aplauze și Doamne ajută! Vă invităm la o prăjitură și o pană de vin fier. Mulțumim! În continuare aș vrea să vă spun programul. Urmează banda lui Bujor, interpretat de copiii ai școlii gimnaziale din Aseu, conduși de doamna diaconu Alina. Micii colindători, un grup de copii care vor aduce nașterea Domnului din Aseu, sunt coordonați de domnul Gheorghiță Spiridon, ansamblu de dansuri populare Brădățel și banda lui Bujor condusă de Mircea Budacă, Vălărețul de la Vaslui, Ursul și invitați de seamă precum colegul meu Alexandru Brădățan și Aurel Moldoveanu, de mine nu vă mai spun că sunteți sătui. Așadar, doamnelor și domnilor, să dăm startul festivalului Ziua Colindului, ediția cu numărul 2, în ropote de aplauze! Vin în lume să fac din rău mai bine. Ia ascultă-mă,
bădie, barbă albă, colilie. De când pe lume ai venit și lumea zărilor ai stăpânit, de un an de zile trecut, ce fapte mare mi-ai făcut? Eu pe lume cât am trăit, timpul mi-am făcut zile, le-am numărat vânturile, le-am certat vremuri, mândria am făcut și dreptate am făcut. Afară de ce mi-ai înșirat, alte lucruri, ce ai mai observat? Și la bogat, și la sărac, și la bordei, și la palat vrajba, mult am observat pe tot globul pământesc, mai ură și dispreț. Destul, bătrâni, sprăvește în fire, căci lumea e dorită de bine. Părăsește locul, du-te dintre vii, tot mai în fundul iadului. Aoleu, dar grea pelea, s-a băgat în barba mea și de atâta grăzălie eu voi pleca. Și anile trebuie să le predați. O mișcare de-ai curtezat, în lanțul vei fi băgat și în temnița aruncat. Măi, fraților, suntem descoperiți și iutele armele pregătiți. Vom pune glonț, vom trage foc, prin putere vom face lor. Iată, capitanul vine înarmat, prinde pe bujor în temniță legat. Iată, capitanul vine înarmat, prinde pe bujor în temniță legat. Drag copil, eu îți
domnule capitane, uite banii ce ți-am adus și libertate să fii pus. Dă banii ofițerului și ia calea pot. Îți mulțumesc, frate, de binele făcut. Văd că n-ai mai putut răbda pe mine în temnița, mă vedea. Am să vă dau o pungă cu bani mulți să-mi dați drumul iar în munți, iar una cu zuralin să aveți de dat și la copii. Ia-o, măi, frate, până tot ce spune acel fujor în mulțime. Vede, vă dau o pungă cu bani mulți să dăm drumul iar în munți, eu ești lui, dacă nu vedeți voi. Ia-i, măi, dragă leat, că-și banii lui sunt de furat. Dă banii ce vrea, dă jartele de voi. Bagă mâna între pistoale, vei găsi o pungă mare îmbrăcată în găritane. Ia-o tu, măi, capitane. Mulțumim foarte mult pentru implicare, doamnei profesor Diacono Alina și colectivului școlii din Asău. Vă rugăm frumos aplauze, doamnelor și domnilor, este gratis să zâmbim și să aplaudăm! În continuare, micii colindători, un grup de copii minunați, îmbrăcați în straie populare, au venit astăzi aici în fața dumneavoastră pentru a aduce vestea nașterii Domnului. Ei vin din satul Apa Asău și sunt coordonați de domnul Gheorghiță Spiridon. Sunt mici, frumoși și talentați. Îi invităm în scenă în aplauzele dumneavoastră! Cum te strig, că am înghețat de fric, dă-ne drumul în casa ta, că am venit a colindat. Tăți din casă vă sculați și pe noi ne ascultați. Noi din piață venim, n-ai
noapte de astăzi și mai avem mult până acasă. O leacă ne-am încălzit și la drum iar o îmbordă. Haideți vorba să lăsăm, mai bine să colindăm. Primiți cu calitul! Ioane, oamenii ăștia ori n-aud, ori au adormit. Măi, Alin, nu mai striga. Ne-au auzit care? Poate că s-au necat de atât am fulecat. Poate că nu ne primesc sau poate că nu doresc. Decât ciorbă și friptură, sarmale și răcitură. Cartaboși, cârnați, șorici, care-i ghenii pe aici? Și limasa prea bogată. Ori puteam mânca o tătă. Mănate-i mai tași din gură, zicându-o doar la friptură. Oamenii ăștia așteaptă pe Hristos să bată în poartă. Dar de când să ne certăm? Mai chine să colindăm. Hai cu toate și-am cântat, poate am căpătat ceva. Cine-și-a
luați-vă ca frați, colinde de Crăciun cântați, în liturghie de venit, să nu uitați să-i pomeniți pe voștri dragi și scumpi părinți. Hristos a întrupat și România a salvat. Să nu uităm că Dumnezeu ne poartă în grija sa mereu și ne păzește de cel rău. Să-i mulțumim în mod de plin de ajutorul său divin în vecii vecilor. Amin. Doamne, când nori se scutur de agie și totul e de din soare, aș vrea și eu să-ți mai cânt un colin cu el să cad la picioare. Aș vrea să fie din aur curat și cu adie de tămâie, o din invară și magii ți-au dat, dar nu știu de-o vecie. Și încălzește-o cu dragostea ta, templu curat să se facă. Dino Iisuse în inima mea, ca într-o iesle săracă. Și încălzește-o cu dragostea ta, templu curat să se facă. Dar dacă aur în mine nu am, atunci curând n-o fierbinte, să alerg pe tine ca cozonac, sărbătorile îmi plac. Parcă în acel miros e ceva și din Hristos. Sărbătorile mai mari ne arată gospodar. Casa am împodobit și pe preot am primit. Preotul cu sfânta cruce pe Hristos cel viu ne aduce. Cu icoana de Crăciun vine iarăși Domnul bun. Iar intrând în noul an iese Domnul din Iordan. Dând binecuvântări cerești pe la casă creștinești. Își face smoc în mănânc de busuior și împrăști mireasma scuturând din el în piață. Cu mănânc în căldărușă intră preot pe ușă. Casa dacă ți-o sfințești, Domnul tot ți-o mâluiește. Ia te uite ce frumos vine darul lui Hristos și la apa cea sfințită de în casa pregătită. Vino Dumnezeul meu, vino în casa mea mereu. Și cu lerui, și cu leruie. La buțea surori și la buțea surori.
primul și în primul rând, domnul Gheorghiță Spiridon merită toate aplauzele, pentru că de fiecare dată, dumneavoastră, nu știu dacă ați reușit să învățați copilul propriu, să-l învățați să cânte un cântecel, dar să sune. Apoi, acești minunați îngerași, cărora nu pot să le spun decât, dragilor, aveți toată recunoștința mea, toată dragostea și să știți că o să vă caut și o să te caut, Gheorghiță, ca împreună să reușim ca acești copii să se facă auziți nu doar aici, acasă, în comuna Său, ci peste tot în România, pentru că merită. Haideți să-i încurajăm, nu pentru că trebuie, ci pentru că merită! Felicitări, dragi copii, felicitări, Gheorghiță, pentru că de fiecare dată ne surprinzi cu momente frumoase. În aplauze aș vrea să coboare acești micuți. Ce zgârciți sunteți! Dacă v-aș spune eu dumneavoastră că eu astăzi voi fi plătit aici, după cât de mult aplaudați, ce faceți? Nu mă aplaudați. Faptul că ați venit astăzi aici, să știți că asta este plata mea și asta este bucuria, pentru că ați venit astăzi să susțineți comunitatea din care faceți parte. În continuare, o să invit aici în scenă ansamblu de dansuri populare Brădățel. Este ansamblu format din copii ai școlii din Asău, care au luat naștere în urmă cu 2 ani, profesor coordonator fiind domnul profesor Marian Lungu. Și aș vrea să menționez că toate costumele pe care le au acești copii frumoși au fost făcute și finanțate de către Consiliul Local. Uitați cât sunt de frumoși! Îi invităm în scenă în aplauzele dumneavoastră!
îndrăzniți. Hai, Rebecca, hai! Nu vă luptați! Să facem viață, vă dați!
polca, lasă vorba!
Blas Copii, mulțumim Marian Lungu! Pentru acest minunat joc. Uitați, doamnelor și domnilor, aș juca de ei s-au desfăcut și șireturile la pantofi. Îți mulțumim, Mariana, îți mulțumim tare mult, vă mulțumim, dragi copii, pentru că vă trudiți pentru noi, pentru a aduce aici, în fața noastră, cele mai frumoase jocuri. Cum vă spunea domnul Tudor, anul ăsta am reușit că ne-am cumpărat costume naționale la copii, dar anul o să-i cumpărăm și ghete, să nu se mai împiedice ghete. Aplauze pentru Marian Lungu! În continuare o să vin aici alături de noi domnul Mircea Budacă cu banda lui Bujor! Merișor, coborând în cerșor, noi cu banda lui Bujor să dăm pierdui în prohod, să luăm bani de la bogat, să împărțim la cei săraci, la vădvă și orfani, că ei duc dorul de bani, să dormim și la utar, să cântăm la casă mare. Ziceți voi! Cum le-or veni mai
lui Bujor. Dar bun sosit la voi, haiduci, cu pistoale și cu puști. Cum voi codri ați lăsat și în sat ați intrat? Dar în sat că n-ați intrat, vreo potere n-ați văzut, vuncecoi, n-ați întâlnit? N-am văzut, băi, fratele meu Bujor, dacă vedeam de petre canii îi făceam. Capul lor de atâta. Ne poterea ne urmărește și ne prinde fără de veste. N-aveți teamă, frate, haiduci, că voi fi și eu pe aici, cu pistoale și cu puști, multe cete vor zdrobi pe dușman voi nimici. Dar lasă vorba, capitane, și uite-te la scoatele tău. Măi, voi mici, în armat și la piu cu un palojlat, că pe unde ai umblat, groază-n boiere ai băgat, mirișa mea ai tulburat, face noi nu mai avem și veșnic te căutăm. Avem hafă la domnie cu pece de împărăție, că pe tine să dai hot, să vă arestez pe toți. Dar spune-mi de cine ești, că pune ce mă găsești aici pe loc când mi cer cu această sare să bioară prea iubita surioare. Eu sunt Bujor îngrozitor, care prăd și fac omor. Una oară de nu crezi, mergi în codri mari și vezi. Pune stufele mai mari, zaca ai gusti general. Pune stufele mai mici, stau pitița mei haiduci și-i pândește pe ciocoi de piele semijupoi. Ăștia sunt haiducii mei care toarnă gloanțe în voi. La răspunsul ce mi-ai dat, merit pe loc să fii legat. La faptul ce mi-a comis, merit pe loc să fii închis. Și poate de al meu vânător pentru pradă și omor. Cum vre? La prima întâlneală vrei să mă pui la opreală? Hai puțin îngăduială, că în furia ce mă găsești, aici pe loc te nimicesc cu această flintă ruginte pentru capul tău gătită. Să-mi frate vânător al țării apărător. Când îl văd pe cel Bujor îngăstor, mă apucă groaza, frate. Când îl văd pe cel Bujor îngăstor, aici pe loc îmi vine să-l omor. Dacă ați prins voi pe Bujor, pe Codrean, pe Mărior, pe Pandel și pe Botfor și pe fratele Roșior, iată închinăm ale noastre arme haiducești înaintea fețelor voastre boierești. Dar să știți un lucru, chiar în ochi de voi rămânea, de banda haiducească nu veți scăpa. Și chiar în ochi de voi putrezi, de banda haiducească urmăriți veți fi. Moică, scumpă moică, Verde, bom, eu roi dor, é bom fagor.
Tinere, bujor, voi
ți ruga, dacă ții la viața mea, păi tu nu crește acest mocor, să-mi dai voie să mă sor, cu o fată din lumea mare, numită spânzurătoare, păi și la nuntă mi-or cânta, pop și dascăl cât ori vrea, corbice croncănitor, ori să fie pețitor, pe ciorile să fie mune, vulturi să mă cunune, ciorile să fie lune, vulturi să mă cunune, pe surioară de prioare, se văd raza soarelui, păi că-și prea mult m-am săturat, de când stau în lanț legat, barba-mi bate brațele și părul călcâiele, pe genele sprâncenele și mustața umerile, genele sprâncenele și mustața umerile. Ah, pot veni, fiul meu, eu mormânt mă duc de vin, tu în urmă să rămâi și fai tu ce să-mi adun. Și să lupți, să lupți mereu, precum am luptat și eu, răzbunând fără de milă mamă, soață și copilă, că numai așa, băieți, vom putea scăpa țara de hoț. Ah, capitane, capitane, cuvintele tale mi-au adus o mare jale, o fața ta mi-a răvit inima. Cum tu spui ca să rămân și hai tu ce să-i adun? Dar gândește de tu bine ce rău face fără tine. La ce scop noi vorbești și tu pe noi nu vei mai fi? Asta, frate, nu se poate. Jurăm pe noastră arte toate să nu mai avem libertate. Uite banii ți-am adus în libertate să fii pus. Dă-i banii ofițerul, nu și-ați calea codrului. Dă-i banii chiar acum și deschideți al tău drum. Îți mulțumesc, codrene frățește, de bine ce mi voiești. Văd că n-ai putut răbda în temnița să mă lăsa. Mi-ai dat o pungă cu bani mult când dai drum iar în munți. Și una cu rubele să mă scap de la belele. Domnule ofițer, când sub paza acestui vânător mi-a venit un gândișor. Cât să dau să fiu scăpat și din lanțul dezlegat. Vă dau o pungă cu bani mult să-mi dați drum iar în munți. Și una cu rubele să mă scap de la belele. Auzi, băi, frate, din vânător, ce spune acest buzor îngrozitor? Le va da o pungă cu bani mult să-i dăm drumul iar în munți. Și una cu rubele să scăpăm de la belele. Tu ce zici? Te-ai voi de banii ai primi? Și se scap și de belele. Spune tu, domnii mele, în țară cât ai haiducit, mulți creștini ai omorât. Domnule Maria ta, jur pe Maica precista, în țară cât n-am haiducit eu creștini, n-am omorât. Unde vedeam săracul mult, mi ascundeam baltagul și dam bani de cheltuială și haine de primeneală. Dar unde vedeam turcul, mult îmi ardea mie sufletul până îi retezeam eu gâtul. Dar unde vedeam un grec cu fesul roșu, îi tăia în gâtul ca la un cucoș. De banii ce vei avea și armele de jos le ia. De banii chiar acuși, deschideți altul drum. Că nu-i vrenic pentru mine să omor voinic ca tine. Bagă mâna între pistoale de găsi o pungă mare învenit în găitane. Ia-o, dragă capitane, și fă rostul de scăpare. Iar de vești să fim scăpați și din lanțul dezlegat, deschide ferestrele să ne vedem fețele, să ne auzim vorbele. Iar de trecându la trădare, să-i dai copii să rindare, că tine și cu mine în cale. Mergi, voinici, mergi cu bine, că nu-i vrenic pentru mine să omor voinic ca tine. Mergi, voinici, sănătos, căci în palma mea ai fost. Voi voinici, eu acum o întrebare să vă pun. Cu ce drept ați putezat pe bujorul ați legat? Nu știți foare că mi-e frate și l-am bate până la moarte când sunt la libertate. Eu sunt capitanul României care întinde bătălie și oricând vă apăra spun pe dragă țara mea. Și acum pe întâi fel am și un câtec să-l prevenze. Eu sunt soldat zdrav, în tecior de prunte, sabia și calos, în viața mea. Și în timp de pace și în zile grele, așa de bine le știu purta. Vai de acela ce-o să cuteze ca să-mi atace patria mea. Sângele-n bine o să înceteze de lovitura ce eu voi da. Arătul cu flinta spate, dracu te-am pus la păcate. Pe pujor l-ai arestat și-n temniță l-ai.
Dar știu că-i frate cu mine, că te-am pușcă pe ochele. Da, supărătorul României, care întinde bătălie și oricât voi apăra, cum vă dragă țara mea, de nu-ți vine să crezi, am și un cântăr, vreți să-l vezi? Îl vedem! Eu sunt soldat drag, în picior de frunte, sabia și calul sunt viața mea. Și în timp de pace și în zile grele, acte de bine le știu purta. Hai de acela ce o să cuteze, ca să-mi atace patria mea. Sângele-n vene o să înceteze, de lovitura ce-i voi da. Care tu mai căceala cu inic de capitan, cu hanger de chilipir? Cine dracu te-a îndemnat de-a ridicat brațul tău spurcat asupra lui Bujor? Ce tu stai, ce dumirești? Ori la moarte te gândești, sau ce ai să ne vorbești? Și vorbește mai curând, că zboară creierii în bun. Eu sunt Arhon Palicari și de la Vodă sunt trimis ca să vă spun că Vodă și ai noștri lei să nu fie prădați de voi. Vodă e al nostru, patria și tronul. Ale voastre sunt temnița și codul. Îi urmăriți să-i prindeți pe acei ce poartă numele de hoți. Să-i prindeți, să-i prindeți, grecule, pe toți, pe acei ce poartă numele de hoți. E vorba de așa, ce cauți în patria mea? Aduc un român de viță curată, nu-i tu lipsă spurcată. Aduc un român din țara românească, nici de cum din patria grecească. Lipsește pe bine că te nimicești, du-te la Vodă și spune că trăiești. Să nu poartă de grijă că sunt arestat. Temnița e goală, Bujor a scăpat. A scăpat Bujor al nostru, vai de voi, i-a osurcat. Tremurat în pieptul vostru, inimă de infavat. Mulțumim Mircea Budacă pentru frumoasă organizare și trudă. Ne bucurăm că încă mai sunt oameni care vor să ducă tradiția mai departe și vă așteptăm și la anul și la mulți ani înainte să veniți să ne ororați cu aceste frumoase spectacole. Și pentru 50 de ani venim, numai să ne invitați. Mulțumim! De peste 100 de ani de tradiție, Vălărețul din Vaslui vine astăzi aici în fața dumneavoastră într-un schimb de experiență cu ursul lui Gavrilă. Deci așadar este ceva inedit, eu unul nu am mai văzut. Dacă observați la mâna dumneavoastră stângă, acolo îi putem observa cu niște măști spectaculoase. Nu-mi rămâne decât
În aplauzele dumneavoastră să invităm să le arătăm vasluienilor cât suntem de primitori. Să invităm aici în scenă Vălărețul din Vaslui. Deci avem aici în față, doamnelor și domnilor, Vălărețul din Deleni Vaslui. Ceva inedit. Eu așa ceva nu am mai văzut. Haideți să-i aplaudăm așa cum se cuvine!
Păi lipit de aluri de pe voi! Adunați-vă flăcăi! Opetiți-vă călcăi, roata mă flăcăi! Aho, aho! Bună ziua, cetățe! Din comuna său! Și-am venit aici la voi cu toată șatra de cioroi! Și-am venit să vă urăm și apoi să vă jucăm! Voi știți vorba lui Năzdrăvanu, cu cucu și cu țiganul. Cucu ouă nu clocește, nici țiganul nu muncește. Așa-i din neam în neam, munca nu-i pentru țigan. Așa-i din neamul nostru să muncească numai prostul. La urechi trividoane și un castron cu macaroane. Încă o roată, băi, Ioane! Oai verde mohor, mă pun dracu să mă însor, dar femeica mea nu mă are nimeni. La găină nu dă mâncare, nici nu știi câte are. Are vacă, dar nu mulge, tu-i fric cu o împunge. Și-am bătut-o într-o sară, din suna către în ungară. Și-am trimis-o la părinți, fără păr și fără dinți. Vine soacră mea isteață și mă apucă din mustață. Ce-ai băbuță ești nebună, și să-i dau un pumn în gură. Cu stababii măturoi, păi de când seara a înserat, tatăreu s-a supărat și pe la daunea voastră, pe la său m-a alungat. În lui Trai s-a șumbăț și pe Gheorghi Nedăvleț, păi și pe Haideman Vasili, care știți voi că ură bine? El când m-a hăi odată, parcă răzi vaca în poartă. El când va spune urăture, parcă răzi vaca în jur. Dar când am ajuns la moară, cu șoroi negru de pompă ca o șoară, păi am ieșit de sub un pod și mi-a tras un pumn în bot. Răb din voi ghios, bănișorii mi-au scos, zeci și gheoazi am numărat, 14 trec le-am uitat. Drept vă spun, mă doare tare, gheaga și ei de pe schinare, că ce aici la dumneavoastră lasă acasă, este mai puțin în viață. Căci un hărream, să nu mi-l jucat, mi s-o rășit și te înjuc și ochii ca de tot sub plug. La urechii clopoței, curată mai flăcăi! Păi ne-am luat femeie mică, ardă-o focul mult mănâncă. Popușoi din 5 grădini, brânză de la 9 stâni, lapte de la 7 vași, și saș, dar iubești nebuna de pârlești și de asta nu mai crești. Păi multe, multe v-aș mai spune că eu sunt cam bun de glume. Dacă spun acum o glumă, precisui de urătură. Chiar acum, în astă soare, am făcut o socoteală. Am să iau o triparale și un rochiu de descojină să-mi șterg gâtul de rugină. Hai cum visam așa deodată, am văzut doi ochi de fată. Oi căprâș și bun de jos, i-a rămas trăsnit în loc. Limba mi se împletișea, graiul mi se bâlbâia, inima-mi pies bătea ca un ceas în mine făcea. Paolo, ce-aș fi făcut, dar ochii fetii s-i sărut. Dar mă uitai ceva mai bine, aoleu și vai de mine. Nu-i nici fată, nici nevastă, era boala de mâță la fereastră. Stătea mârța și privea cum mă îndrăgosteam de ea. Cogonelii castraveți, ea m-a îndemnat, băieți! La și bădița Vasile, o căciulă brumarie, îți s-a dus în deala Herghelie. Își-a ales un cal graur cu șaua de aur. Nici așa nu l-a lăsat, la plimbare l-a luat. S-a dus să vadă dacă e bun griu de secerat. S-a plecat pe scherișoare și a luat 3 spicușoare. În bunătăl a plecat, în buzutele a suflat, în buzunar l-a băgat și la gazda jupâneasa a alergat. Măi-cămeie, măi-cămeie, pâinea noastră o să pie. Tași bărbate blestemate, o facem acum cum o putea și pâinea tot am avea. Și cumpără fier cu oca. M-am dus pe ulița cea mică, am aflat-o de nimică. M-am dus pe ulița cea mare,
acum, bă, când a făcut mai mama ele bune, cu stânga trăgea, cu dreapta Polo făcea. Păi din Polo Snop și din Snop Claie și din Claie Hodobaie, la fățarea de argint, bate bine la pământ. La fățarea de alamă, bate bine peste seamă. Zurgale și clopoței în coroată, măi plăcăi. Când ajungi la ea acasă, tip poftești, stai la masă. Cu adioala cu borș, vermișor cu capul roșu. Cu adioala cu smântână, mușe ca de o mandie mână. Cu tababi măturoi în cărată, mai plăcăi. Mi-am luat și eu mireasă. Păi de la mine a trei acasă. Frumos nu-i mai avea. Margareta o chema. Păi frumusică, nu prea prea. Coșari zeci de ani avea. Viurete nu-i frumoasă. Dispari văzând-o în casă. Și de rău nu-i șa de ghini, măi frate. Când se duci, parcă vin. Dar de mâncare, n-am ce zice. Se pricepe să mănânci. Și mănâncă, frate, dragă, câte o mămăligă întreagă. Dar au făcut o mămăligă din ișcânii n-o mănâncă. Nici motanul de pe horn n-o mănâncă să-l omori. Și de crudă și era, ni le-a por și nu le plăcea. Fusta babi măturoi, încă o roată mai plăcea. Bă, ce mai faceți, v-ați culcat? Sau pe noi ne-ați așteptat? Că la noi în sat, măi, frati, fetele-s fuduli toate. Ai vând și vaca, vând și porcul, se îmbracă ca la gală, cu pantoane și cu rochii, cu gulere și căciulițe, parcă sunt niște vulpițe. Dar păduc în capul lor, parcă spui de șoricei. Păi mici ca nușilii, crăcăni ca curcilii, decât brânză cu smântână, ai venit cu un șas la mână. Sau un șas cu țăcănind și mațele gheorăind. Malagam va cu cercei, opitiți-vă în călcări, roata mai plăcăi! A venit în seara asta, în seara de dinainte de anul nou. Dar să nu ne dați cadou. Să ne dați o domnișoare, că la drumul e mai ușoare până la vasul la noi. Când ajungi la ea acasă, te poftești și stai la masă. Îți dă oala cu smântâne, mucegai de un lat din mână. Îți dă oala cu borș, vermișor cu capul roșu, gogonele castraveți. Ia mai îndemnați, băieți! Păi de ura v-am mai ura, când-i drag de dumneata, în safară aproape s-o noptat, noi de astară n-am mâncat, iar motanul bată-l focul, ne-o rost haina și cojocul, și-a rămas într-un ilic, din moloaz benghea de fric. Păi eu știu multe urături, că am mâncat multe friptură, păi și de multe și-am mâncat, cu un șolan m-am mânecat, gogonele castraveți și încoroată, măi băie. Păi cine era mai micițel, m-a luat tata cu el. Eu duceam boii la plug, el bătea penii în jur. Era cald și iarba mare, vine mama cu mâncare. Dar și pantalonul lung, sfântă-i brazda plugului, toți trăim pe urma lui. Că degeaba ai cultură, dacă n-ai agricultură. Trebuie plug, tractor și grapă și oameni cu mintea întreagă. Ministru câte din mare, de la plug are mâncare. Gogonele castraveți, ia mai îndemnați, băieți! De la deal și până la vale, până la oala cu sarmale și cu jinul în poloboc, care așteaptă lângă foc. Păi la băieții care ură, înșeau frie cu friptură, rași cu gurile căscate, votri pierzi uscate. Mă la gamba cu cercei, o pichiță mă încălcă, rata mă încălcă!
Oh, copii și frați, din țara voastră plecați, în străini vă adunați, să aveți parte doar de binii, fără lacrimi și suspinii. Anul nou la ușă bate, este greu să fim departe. Amare viața în străini, ești ca floarea între spini. Nu ai stimă, nici respect, suferință și eșec. Stai și suferi în tăcere, fără pic de mângâiere. Noaptea vine, viața e grea, tu nu ești pe perna ta. Ce să faci, ești un străin, plâng suspin, privind în sus, implorându-L pe Iisus pentru un gram de fericire, de speranță și iubire. Sărbătorile sunt oi, dar nu și aici la noi. De Crăciun nu ai zăpadă, masa nu-i încărcată și îți curg lacrimi pe față și încerci să le faci față. Doamne, îți mai cer să știi? Aș pleca acasă în orice zi. E mândru să nu uita, România e țara ta, eu mă mândresc! Hopuri, hopuri, hopurati, la mulți ani cu sănătate! Hopuri, hopuri, hopureli, la mulți ani cu florișeli! Hopuri, hopuri, jumbutoi, opriți plugul, mai plecăm și mai strigați odată! Busuiec verdi pe masă, rămâi gazdă sănătoasă! Busuiec verdi bătut, rămâi gazdă când mă duc! La urechii pierzi un creț, ia strigați cu cam, băieți! Bine v-am găsit! Să nu mai plecăm, nu? Vreau să-mi cer scuze în fața dumneavoastră. Nu doar eu, cât și colegii mei vor să-și ceară scuze, față de toată lumea care e aici. Am venit pregătit, numai că vremea e frumoasă. Dar au bătut puțin vântul și ne-l lua puțin pe sus. Și-am dat măștile jos, ne scuzați. Normal momentul îl ducem până la capăt cu măștile pe față. Abia după ce coborâm de pe scenă, atunci dăm măștile jos. O să ne punem înapoi după ce coborâm și o să facem poză cu toată lumea. Mulțumim frumos și îți cerem scuze încă o dată. Vlăduț și cu măști și fără măști, a fost la cea mai mare emoție aici la noi acasă, aici la Său, pe Valea Trotușului. Ce pot să spun, doamnelor și domnilor, că Vălărețul de la Deleni, de Vaslui, a fost la înălțime astăzi, aici, la noi acasă, la Său. Și nu aș vrea să îi las să coboare, pentru că sunt atât de frumoși și aș vrea să-i țin lângă mine, spunându-vă și eu o urătură. Aho! Români fârtați, de la poale de Carpați, ia mânați la cei juncani și hăiți într-un mulți ani. Ei, bună seara, gospodar, de la curs de cele mari, bună vreme, dragi copile și voi mândre gospodine. Dați-vă lângă fereastră și ascultați urarea noastră, de cum sara s-a lăsat, noi cu plugul am plecat. Plug frumos cu trei bărzdare, pentru brazda din bonoare, cu boi țântați în frunte și cu năzuințe multe. Ia mai strigați, mai plecați și sunați din zurgălații și auzi cu sunați! Suntem toți tăjari și brazi de la poale de Carpați, urmași al lui Decebal și al măritului Ștefan. Și-am pornit azi la rat
țara lungă, lung și lat. Brazda dâncă, brazdă rară, holdă mare să răsară. Brazda lâncă, brazdă lată, peste România toată. Și-am cernut sămânța bine, de gunoaie și neghine. Și-am vuturat-o în șes, să răsară grâul des. Ia mai strigați, mai plecăi și sunați din zurgălei. În salune, mult și vreme! Și-am pornit azi la Arat, țara lungă, lup și-n lat. Brazda dâncă, brazdă rară, holdă mare să răsară. Iar cine vrea ca să ne știe, acasă la noi să vie. Și o mospăta din plin, cum doar noi românii știm. Le-om dat vin, faine bucate, și-am muncit să avem de toate. Și încă o dată mai plecăi să sunați din zurgălei, să se aude mult și mai. Iar fiindcă am ajuns în zori, ia opriți flugul fecior. Și uite așa și iar așa, am ajuns la casa ta. Și azi cu drag eu te-am urat, cu vălărețul am plecat. Să se audă la său, că aici ai neamul eu. Mulțumim văduți, mulțumim vălăretului. Mulțumesc frumos! Bună ziua și bun găsit! Oameni dragi și oameni frumoși, vreau să rămân atât Tudor, cât și domnul primar alături de mine aici pe scenă, pentru că într-adevăr este o mare bucurie pentru mine ca în această zi de mare sărbătoare să fiu în mijlocul dumneavoastră alături de acești oameni frumoși. O să încep cu domnul primar pentru că e gazda de aici și vreau să-i mulțumesc din toată inima pentru bucuria de a fi prima dată în Aseu cu cântecul meu la festivalul dumnealui și să-l felicit pentru că atunci când mulțumim domnului primar, de fapt îi mulțumim întregii comunități care iată astăzi, în această zi frumoasă. Frumoasă. E drept că e de primăvară, nu-i chiar de iarnă, dar ne bucurăm de obiceiurile și tradițiile. Și faptul că, iată, sunt alături de Tudor, coleg drag de cântec în mijlocul dumneavoastră, pentru mine, de asemenea, este o mare, mare bucurie. Așadar, mulțumesc de toată inima pentru invitația de a fi astăzi la dumneavoastră. Și noi vă mulțumim pentru că ați acceptat invitația noastră și vă așteptăm de fiecare dată cu drag când aveți ocazia să veniți la noi să ne încântați și să ne cântați. Mulțumim mult! Mulțumesc! Și pentru că suntem în zi de Crăciun, eu vă întreb așa, primiți și colinda mea? Da! Atunci se răspunde. Pentru dumneavoastră, sărbători cu bucurie! Aplauze! Să le arătăm bucovinenilor că și noi suntem generoși cu aplauzele și nu numai cu aplauzele. Știu că și eu sunt moldoveancă, dar mă cheamă Brădățar. Hai, să răsune muzica! Yeah.
sus palmele. Mulți ani trăiască, gazda noastră să înflorească, Hristos s-a născut. Pace pe pământ, la mulți ani său și bine m-am găsit. Sărbător cu sănătate, cu bucurie, alături de toți cei dragi dumneavoastră. Mulți ani trăiască, gazda noastră să florească, Hristos
s-a născut. Pace pe pământ, de Doamne, mulțumim frumos! Să știți că eu n-am venit numai cu colinde, am venit și cu cântecul meu, dar pentru că suntem în această perioadă de an, colindele trebuie să fie așa câteva mai multe, că de cântece tot avem parte tot anul, dar de colinde numai acum, că v-aș colinda și vara, dar nu merge, da? Așadar, încă o colindă pentru dumneavoastră, colindăm cu mare drag astăzi la Său, că mi-e drag cu neamul meu, Frunzuliță Vara. Băi, chiuiți odată, băi! Sus palmele! Deschide cerul două, dar seara de Crăciun, minune se arată nouă, dar seara de Crăciun. Lin și iarelin, flori d-albi de crin, bune-și Doamne bun, dar seara de Crăciun. Lin și iarelin, flori d-albi de crin, bune-și Doamne bun, dar seara de Crăciun. În seara de Crăciun cânte pădurea izvorul, în seara de Crăciun s-a născut Mântuitorul, în seara de Crăciun. Lin și iarelin, flori d-albi de crin, bune-și Doamne bun, în seara de Crăciun. Lin și iarelin, flori d-albi de crin, în seara de Crăciun și minunea o vestește. În seara de Crăciun raiul vede fiecare. În seara de Crăciun azi la zi de sărbătoare mare. În seara de Crăciun lin și iarelin, flori d-albi de crin, în seara de Crăciun. Sunt spalmele! Lin și iarelin, flori d-albi de crin, bune-și Doamne bun, în seara de Crăciun. Hai! Lin și iarelin, flori d-albi de crin, bune-și Doamne bun, în seara de Crăciun. Împreună! Lin și iarelin, flori d-albi de crin, bune-și Doamne bun, în seara de Crăciun. Toată lumea! Lin și iarelin, flori d-albi de crin, bune-și Doamne bun, în seara de Crăciun. Mulțumim frumos! Încă una, după care promit eu că tata său joacă garantat că am ieșit din post. Cum? Hai cu mine pe scenă. Hai cântăm împreună, da? Colindă la omul bun, următoarea colindă pentru dumneavoastră. Măi, om bun, asta e așa mai ritmată. Sus! Ha!
sără casă, unde e gazda cea frumoasă, că-i sara de Crăciun. Așadar, un colaj frumos, așa se intitulează colajul, Chiuită neamul meu. Frunzulețe, bară, băi, chiuiță, da, tâmbe!
ca și la tinerețe, trag la bătrânețe. E vorba asta, o știu eu și-o știi, dar ea bun eu. Cu ce faci la tinerețe, trag la bătrânețe. Oare e capul face, capul trage, hop, șa-șa. Ei, asta-i viața care-mi place, hop, șa-șa. Eu li fac tot, eu li trag, hop, șa-șa. Ei, la nimeni să mă număr, hop, șa-șa. Hei, capul face, capul trage, hop, șa-șa. Ei, asta-i viața care-mi place, hop, șa-șa. Eu li fac tot, eu li trag, hop, șa-șa. Și eu, mai de capul meu, când văd omul rău, se ferească Dumnezeu să ne ajung și eu. Hai zic, zic și iar zic, dă-mi domnire, te li duc și te rog, nu mai lăsa, mai fie voia ta, măi. Zic, zic și iar zic, dă-mi domnire, te li duc și te văd că îți prea grele, mă pe lângă el. Să stai când de tăti vrei să ai și un test de până la rai. Vai și iară mai, te condamne să stai când de tăti vrei să ai și mult până la rai. Măi, zic, zic și iar zic, dă-mi domnire, te le duc și de loc nu mai lăsa, mai fi voia ta. Măi, zic, zic și iar zic, dă-mi domnire, te le duc și de văd că îți plec grele, măr pe lângă el. Nu știu ce aduce, ceasul ce se duce. Ceva în cavalul trece și noi nu petrece. Zic, zic și iar zic, dă-mi domnire, te le duc și din loc nu mai lăsa, mai fi voia ta, măi. Zic, zic și iar zic, dă-mi domnire, te le duc și din văd că spre grele, mă, pe lângă el. Ei, mai zici, dar ce-am văzut, bă? Ei, și pe tăti ce-am făcut? Ei, mai zici, dar ce-am trăit? Ei, mă, din cărți de povestit. Ei, așa da, îmi place, mai vrem, stați că nu scăpați, că și eu mai vreau, că îmi place aici cu dumneavoastră. Acum am văzut, rămânem acolo așa pe loc cu horele așa formate, că e numai bine. Acum, domnul Florin, un scaun găsând? Găsând, da? Până găsând, că eu nu știți cum e. Domnul vrea o dedicație, pentru cine? Pentru Purcică. Purcică care? Așa, dumneavoastră, bine, bun, bun, bun. Așadar, e cu dedicații speciale pentru dumneavoastră și pentru tot publicul frumos de astăzi, de la ASEU, căruia îi mulțumesc din toată inima pentru primirea frumoasă. Să știți că fiecare are păsărelile lui sau stolul lui, am și oamenii. Eu acum vreau să vin acolo în mijloc cu dumneavoastră, dacă mă primiți, mă primiți? Dar jucăm, da, toată lumea și cântăm împreună. Trebuie să-mi dați o mână de ajutor la următoarea melodie care zice cam așa. Nu vă supărați pe mine că zic și de ASEU fără problemă. Dar acum mă ajutați pe mine. Două versuri eu, două versuri dumneavoastră. Sunt din Bucovina, că aici am văzut lumina. Sunt din Bucovina, că aici am văzut lumina. Și-am venit pe la ASEU, că și aici neamul meu. Am venit cu bucurie, chiuiți cum îmi place mie. Mă duc în mijlocul lor, trebuie să-i stârnesc bine, că așa mi-e drag. Eu vin cu mine scena, așadar... Rezolvăm. Așa. Ia să vedem unii. Da, și eu mulțumesc frumos pentru invitație. O dăm încolo. Întreb cu lumea. Uite aici. Atât. Hai că eu nu sunt așa de gras în cap. Acum toată lumea lângă mine, o horă, două, nouă, da, toată lumea joacă, să ne sune muzica, hai! Uite cu scena, asta. Moldovei de-a lui Ștefan și le cânt împreună țar.
bage și cu oamenii ce dragi și cu Dumnezeu aproape m-am dat să cășerai un cer sfânt în doruna pe pământ. Line, line, Bucovine, ăștia raiului grădine.
din pătrân. Mă bine și uite legea asta, dacă ție Dumnezeu ți-ajută. Zice o vorbă din pătrân, mă bine și uite legea asta, dacă ție Dumnezeu ți-ajută. Toată lumea dorului, dorului, o dorului. Dar eu și atunci am să fiu bun când mă latră, când e drum. Și noi arunca cu piatră ca să mă mai latră odată. Ce cu pâine din sacară, nici pe dulce, nici amară. Și noi ia s-o fac cu rama. Viața asta e ca și o roată, chiar de-a fi pătrată. Să nu crezi tu, omului, că nu se-ntoarce odată. Toată lumea dorule, eu am să fiu bun. Și noi arunca cu piatră ca să mă mai retr-o dată. Ce cu pâine, ai nici pe dulce, ai și noi ia să o fac o rămă. Ai că ești umor netras, joace toată lumea. Trebuie să fac și-o un video neapărat. Se postă pe Facebook de la sau de astăzi. Hop, șa, șa, șa. Și TikTok. Astăzi la sau cu bucurie și cântăm împreună. Zice o vorbă din pătrâni, mă bine și uită legea asta dacă o ții. Zice o vorbă din pătrâni, mă bine și uită. Dumnezeu ți-ajută, toată lumea dorule. Eu și atunci am să fiu bun când mă latră, când e drum. Și noi arunca cu chiar. Dar ce cu pâine, nici prea dulce. Și noi ia să fac o ramă. Păi când ești umor, le trai încă o dată cu forță. Eu și atunci când mă latră, când e drum. Și noi arunca cu chiar. Mă mai latră dat, ce cu pâine, ești prea dulce. Și noi ia s-o fac o rămă. Ei, când ești umor lătra, hai ochiul iar așa. Zei, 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 sus, sus, sus. Ha! Acum începe un jocul. Ei, auzi, auzi, auzi. Ei, dor și iară dor. Ei, când e cu de la humor. Dor și iară dor. Tuturor, dor și iară dor, băi. Hai când tipul de la humor. Dor și iară dor, pe placul tuturor. Cine joacă pe lângă mine, să-i dai Doamne numai bine. Să-i dai Doamne numai bine, măi și iară mai, măi. Cine joacă la mijloc, să-i dai Doamne mult noroc. Să-i dai Doamne mult noroc. Chiuie amul cu foc. Opa! Zi, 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 zi. Și așa, așa, așa. Verde-șundul tău, hai cântă-i cu de la său. Verde-șundul tău, îl cânt la neamul meu. Verde-șundul tău, opa. Hai cântă-i cu de la său. Verde-șundul tău, îl cânt la neamul meu. Pe lumea să-mi veselești glasul meu când se pornește. La lume tot cânta din Moldova mea, măi. Pe lumea să-mi veselești glasul meu când se pornește. La lume tot cânta din Moldova mea. Opa! Dor și iară dor. Hai când e cu de la humor. Dor și iară dor. Ca pasărea în zbor. Dor și iară dor. Când e cu de la humor. Dor și iară dor. Ca pasărea în zbor. Când te glas din păsărele și mă trec și eu cu ele. La lume tot cânta Bucovina mea, măi. Când te glas din păsărele și mă trec și eu cu ele. La lume tot cânta Bucovina mea. Hai când te cu de la humor. Hei, la matul s-a dumneavoastră. Hei, cine joacă să trăiască. Cine chiui să trăiască. Hata! Zi, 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 zi. Opa, așa, așa. Ia-o-s. Eu când mă pornesc să joc. Tere, tere, tere.
tira que te puxa o jogo. Tere tere tara, chama o drama pra noroco. Tere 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 tara, tere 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 rostopască, ei, hai, hai, ei, cine chiuie să trăiască, mă! Op, șa, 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 șa! Hai pe drumul de la humor, tere, tere, re, tara, măr, să iubesc când mi dorm, și iară, măi, și de acolo în Voroneț, tere, tere, re, tara, că mă țin tari fușnieță, măi, și iară, măi, măi, ei, hai, hai, se nașe mai bine, ei, hai, hai, nu dau socoteală la nimeni, ei, hai, hai, că așa e felul meu, mă, ei, hai, hai, sus, palmile livreu, da, sus, hai! Și aici toată lumea, sus! Ei, hai, hai, că te stă nașe mai bine, ei, hai, hai, nu dau socoteală la nimeni, ei, hai, hai, că așa e felul meu, mă, ei, hai, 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 la chiuitură, vreau! Mulțumim frumos! Mulțumim din toată inima! Așadar, să știți că mare mi este bucuria să fiu în mijlocul dumneavoastră astăzi și mulțumesc încă o dată pentru invitație domnului primar și mulțumim dumneavoastră pentru că ați răspuns cu bucurie să ne fiți alături, că în zadar era cântecul nostru, dacă aici era gol. Așadar, vă mulțumim din toată inima!
Hai, aplaudați puternic, să audă până la humor. Așa, mulțumesc. Nu vă supărați pe mine dacă postez clipul de aici, da? Și dumneavoastră în comentarii spuneți ce vreți. Și de bine și de rău, eu nu mă supăr. Că stânăr și am toată viața să mă corectez, așadar, dacă mai sunt și critici. Doamne ajută, bucurie multă și doar atât o să mai zic Tudor. Doamne, voi tot de palmele dumneavoastră cât mai sus. Hai, sănătate, eu mă aduc, nu vă las niciun buclu. Eu buclu cu leu cu mine și voi rămâneți cu bine. Iap tările din tările. Hai sănătate, eu mă aduc, nu vă las niciun buclu. Sănătate, nu de tăt, domnul primar, la anul am de gând să vă revăd. Iam tărilirim, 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 la mulți ani! Și ca toamna cea bogată, să aveți masa îndestulată și la tăti mesele, inimile vesele. Dă-ne, Doamne, pirăzoare, tot o fluturi și o floare. Și-n tăti grădinile să zboare albinile, în altă parte am auzit găinile. Și în altă parte am auzit vecinile. Am o să zboare ce au aripi, dacă nu le facem. Ploi la timp, noroc la plug, să avem parte de belșug. Dă-ne, Doamne, lună plină și nouă viață senină. Busuioc bătut pe masă, să fii gazdă, mereu și într-un mulți ani. Sănătoasă, Doamne ajută, la mulți ani! Îți mulțumim tare mult, Alexandru, că ai acceptat invitația noastră. Spune-mi, te rog tare mult, mai ține microfonul puțin în mână. Cum ți s-a părut publicul de aici, de la mine, de acasă, de pe Valea Trotușului, de la Asău? Să știți că eu niciodată nu spun decât ceea ce simt, chiar dacă uneori deranjează. Dar când vin în mijlocul dumneavoastră și văd atâta lume și simt atmosfera și mai ales faptul că împreună cu mine cântați și melodii din repertoriul meu, pentru mine este o mare satisfacție și vă mulțumesc din toată inima. Oamenii sunt frumoși oriunde, îmbrățișează și se bucură de cântecul nostru tradițional. Dar ca acasă, eu toată zona asta noastră a Moldovei, o consider acasă, chiar dacă e de la humor, tot aici din vița asta din Moldova mă trag și mă bucur că întâlnesc oameni călduroși care primesc și cântecul meu. Și dacă ei se spun cum am simțit la Său, extraordinar de bine, sau cum e vorba la noi la Suceava, super, super, wow, și de aceea eu sunt cascai, unde bine mă țin și vin și la anul. Fii atent ce spun eu, dacă ți-a plăcut atât de mult, vreau să ne mai faci o melodie. Exact, asta vreau să vă rog eu acum, dacă v-a plăcut așa mult la Său, înseamnă că ne faceți. Deci cu mare drag, e mare bucurie să știți că eu de aici trebuie să ajung la o cumătrie la Dorohoi, dar aia e noaptea. Așa că aici eu cântăm cu toată lumea. Dacă mai pregătim următoarea melodie, dar până să vă cânt Țărănească aia de joc, știți cum e. Este vremea colindelor, este vremea bucurie. Și ce a spune dacă noi cântăm o colindă consacrată copii, o știți. O știți și voi, o știu și eu de când eram mic, ca să răsune tot Asău. Și o să spunem așa. Hei, deschide ușa creștine, deschide ușa creștine, că venim și noi la tine, la mulți ani, opre o leacă, mulți ani cu bine, noi la Bifla am fost, noi la Bifla am fost, toată lumea, unde s-a și-am văzut și piața mamă, și-am văzut și piața mamă, pe care Marii o cheamă. La mulți ani, mulți ani cu bine, cum umbla din casă-n casă, cum umbla din casă-n casă, ca pe fiul ei să-l nască. La mulți ani, mulți ani cu bine. Și mai zicem o strofă. Umbla sus și umbla jos, umbla sus și umbla jos, ca să-l nască pe Hristos. La mulți ani, mulți ani cu bine. E așa, trio n-ați mai văzut, da? Cu domnul primar aici.
mulțumim frumos. Și acum a spus, frozoleță, foi de nuc, încă una și... Mă duc! Mai stau. Să răsune muzica. Dar vreau cu palmii, toată lumea. Hai! Eu mă las, lume dragă, lume, că nu trăiesc după ceas, lume dragă, lumea mea. După inimă trăiesc, lume dragă, lume, pietre s-o mulțumesc, lume dragă, lumea mea. Lume dragă, lume bună, hai cu tânță împreună să jucăm, să chiuim, cu viață trăim. Lume dragă, lume bună, hai cu tânță împreună să jucăm, să chiuim, cu viață trăim. Deja că neamul meu, mă stai ca să fiu și eu. Și azi când pila său, măi mândruță măi, ho! Zei, zei! Opa, așa, așa! Hei, care-i omii ca și mine, lume dragă, lume. Unde sunt acolo vine, lume dragă, lumea mea. Că-i ziua de Crăciun, lume dragă, lume. Și azi lasă-o eu, o să vă spun să vă cânt cu bucurie. Lume dragă, lume bună, hai cu tăță împreună să jucăm, să chiuim, cu viață trăim. Lume dragă, lume bună, hai cu tăță împreună să jucăm, să chiuim, cu viață trăim. Opa! Unde joacă neamul meu, mă stai ca să fiu și eu. Și din loc nu-mi pare rău, o chiuie dure vreau, hai! Și iar verdea popului, că ești în joc ursului. Așa, așa, hai! Ei, jocoaie, stai repezit, lume dragă, lume. Nu ai vreme de gândit, lume dragă, lumea mea. Unde-i stângul, unde-i dreptul, lume dragă, lume. Unde-i capul, unde-i cheptul, lume dragă, lumea mea. Lume dragă, lume bună, hai cu tăță împreună să jucăm, să chiuim, cu o viață trăim. Lume dragă, lume bună, hai cu tăță împreună să jucăm, să chiuim, cu o viață trăim. Una și bună să fie, hai da! Sus palmele, hai! Unde joacă neamul meu, musai ca să fiu și eu. Și din loc nu-mi pare rău, lume draga mea. Sus! Unde joacă neamul meu, musai ca să fiu și eu. Și din loc nu-mi pare rău, mai mândruță mei, hei! Mulțumim! Mulțumim din toată inima. Într-adevăr, o primire foarte călduroasă. Mi-ați dat energie suficientă ca să ajung mai departe, așa cum am spus, pe drumurile mele. Să vă dea Dumnezeu anul nou cu bucurie. Știți că eu acum o lună la Bacău am avut un spectacol cu totul și cu totul la parte Alexandru Brădățan și invitații săi. Cine a fost să trăiască, cine nu-i așteptăm și la anul, pentru că am avut parte așa de o primire călduroasă, că știu că acolo jumătate din sală erau băcăuari și din zona Bacăului care au venit să mă vadă. Și vă mulțumesc din toată inima. Doamne ajută și bucurie. Eu aș spune așa, Alexandrule, foie verde de arțar, azi a cântat. Pe cuvântul meu, dacă nu mă supăr pe dumneavoastră, domnule primar, vă rog frumos să luați inițiativă cu cetățenii dumneavoastră. Sunt zgârciți, domnule, și la aplauze. Eu știu că bugetul este mic. Eu știu că nu avem bani, că cei de sus de acolo ne-au îngrădit mai aproape toate drepturile. Dar nici să aplaudăm, nici să strigăm. Și încă o dată vreau, foaie verde de arțar, azi a cântat. Și încă o dată mai cu foc. Mulțumim tare mult! Promit că o să facem repetiția anul viitor și când o să vină domnul Brădățanu la următorul festival, atunci toată lumea o să strige. Chiar trebuie să mulțumim, pentru că eu știu că dumneavoastră sunteți alături de noi, mai ales de cei din tânăra generație, și ne bucurăm că vă aducem așa un strop de veselie și de voie bună, așa cum suntem și noi când ne auziți cântecul. Așadar, mulțumim din toată inima. Tudor, te las aici. Dragule, îți mulțumesc tare mult. Te rog să mai rămâi 5 minute jos pentru că am o vorbă cu tine. Obiceiul la noi era să primim musafirii cu pâine și cu sare când vin, dar aglomerația nu ne-a permis și vă dăruim un colac din partea noastră. Vă mulțumim. Doamnelor și domnilor, îți mulțumim, Alexandru, încă o dată. În momentele imediat ce urmează va fi cireașa de pe tor, după cum bine știți și dumneavoastră, ursului Gavrilă. Și să-l așteptăm.
încet ușor, păi și-a furat un puricior, păi și ursoaca de târcoale, păi s-a îndăt ușul de picioare, și e roatarea țină. Hai ca să-i furăm cu eșor, hai iar ursoaica de trebuie.